Bună ziua și bine ați venit! În acest videoclip o să vă prezint cum se montează o priză simplă sub tencuială. Am această priză de la Schneider Gamma Sedna, pe care o voi monta în această doză, care este destul de adâncă, are adâncime de 6 cm, cu găuri pentru holșruburi, adică pot fixa priza prin aceste orificii cu ajutorul holșruburilor. Firele au o lungime de la doză în exterior de 10,5 cm. Le-am lăsat așa lungi pentru că am suficient spațiu în interior ca să pot să le ondulez și să le introduc în doză. Dacă doza ar fi fost de 4 cm, atunci aș fi scurtat firele la 7-8 cm maxim, căci altfel nu le-aș fi putut sau le-aș fi băgat greu și m-aș fi chinuit ca să montez priza și să introduc conductorul în doză. Firul acesta, conductorul acesta galben-verde, în locul acesta este, izolația este aici, izolația este ruptă, adică firul este pișcat, iar eu trebuie să repar lucrul acesta. Sper că se vede acolo, că este pișcat, se vede cupru. Voi folosi bandă de izolat, voi pune prima dată bandă de izolat și pe urmă voi pune acest tub termocontractabil. Nu se recomandă să punem tubul direct pe cupru sau pe lițe, pe conductor lițat sau cu conductor masiv. Trebuie să punem bandă și pe urmă să punem acest tub pe care îl voi încălzi cu ajutorul unei brichete și el se va strânge pe acel conductor. Trebuie să pun pauză pentru că nu vreau să mă lungesc cu videoclipul foarte mult, așa că în etape o să vă arăt cum montez această priză. Acum o să pun această bandă de izolat în locul acesta. Așa, este prea lungă, o să o rup sau o să o tai cu cutterul. Ok. O să introduc tubul, care este de culoare galbenă. Aici trebuie să las un spațiu pentru că voi dezizola și o să încălzesc cu ajutorul brichetei de la mijloc, totdeauna de la mijloc spre spate și în față, și el se va strânge. Așa trebuie să facem. O să pun pauză și pe urmă o să revin. Acum o să îndepărtez partea de plastic, capacul și rama. Așa arată priza. Această priză este mai veche, de la Schneider Gamma Sedna. Aici este marcată cu L. Aici este simbolul. La primul șurub este marcată cu L. La acesta din mijloc are simbolul pentru PE, adică împământarea, și în partea dreaptă are simbolul pentru nul, adică N. Nu cred că se vede. Așa. Modelele mai noi nu mai au aceste marcaje decât simbolul pentru împământare, deci putem să punem faza în partea dreaptă sau în partea stângă,
dar trebuie să respectăm simbolul pentru împământare, acolo să punem PE-ul. La modelul acesta, producătorul nu ne recomandă și nu ne spune cât să dezizolăm din izolația conductorului, dar pentru că știu că trebuie 12 mm, am pus cleștele la 12 mm și voi dezizola, voi conecta două dintre fire și al treilea o să vă arăt cum se conectează. Pun pauză și revin. Am dezizolat firele de conductor. Acesta este nulul. Împământarea și faza le-am conectat deja. Acum o să conectez și nulul. Acum o să țin bine ca să nu iese cuprul în afară. Trebuie să strâng bine șuruburile. Firele au intrat bine în porturi. Acum, ca să pot introduce firele în doză, trebuie să le fac în formă de S. Le voi face în sus prima dată, un S potrivit, ca S-ul care îl fac la aceste fire de conductor să nu lovească în partea de sus când voi introduce priza în doză și nici în partea de jos, pentru că atunci nu mă va lăsa să fixez priza pe verticală cum doresc eu, pentru că va lovi aici sau va lovi aici și îmi va fi foarte greu să o pun în boloboc și să o montez așa cum vreau eu. O să fac S-ul și așa o să-l fac în partea aceasta, partea de sus, așa, și după aia așa. Am făcut un S potrivit. O să vă arăt ceva de genul. Când introduc firele, să mă lase să reglez priza pe verticală, să o pot pune în boloboc și să o montez ușor. O să introduc priza în doză. Pentru că faianța este tăiată mult mai sus, cel care a pus faianța a tăiat mai sus în partea aceasta, trebuie să o reglez ca să nu se vadă tăietura respectivă sau să se vadă chitul. Acum, doza este un pic strâmbă în partea stângă, nu pot să pun cele două ori șuruburi, pun unul și pe urmă voi pune și pe celălalt când priza este introdusă în doză. Firele stau foarte bine în forma aceasta. Când voi strânge ghearele prizei din șuruburi, nu are cum să străpungă izolația conductorului, pentru că le-am făcut frumos în formă de S și ele se vor duce în spate. Așa. Acum fac priza un pic în stânga să intre prin acest orificiu hol șurubul, pe urmă în drept și am apăsat-o, stă foarte bine. Voi pune și celălalt hol șurub. Am uitat să vă spun, prima dată trebuie să deconectăm siguranța, adică să lăsăm siguranța jos, să nu avem fază, nu se lucrează niciodată sub tensiune. Așa. Și acum trebuie să reglez
priza. Am și un boloboc, voi pune bolobocul pe această priză, care mi arată că stă aproximativ bine. Da, dumneavoastră nu vedeți. Acum se vede. Ok, o să strâng ușor și pe urmă o să mai reglez. Strâng prima dată ghearele, șuruburile de la gheare, ca să se ducă mai în interior, să nu lovească capacul, când voi pune capacul în acele șuruburi. Ok. Le strâng ușor dacă este nevoie să mai reglez priza, să o pot regla. Așa. E bine. Un pic stânga. E ok. Și acum strâng cele două șuruburi. Strâng prima dată pe cel din dreapta, ușor, și pe urmă pe cel din stânga, care îmi trage un pic priza în jos. Voi mai strânge ghearele prizei ca să fie fixată. Mai fac o probă. Da, stă bine. Strâng ghearele bine ca să fie fixată. Și acum termin de strâns șurubul acesta. Ok. Această priză nu va mai mișca din perete. O să ridic siguranța și pe urmă o să revin. Am revenit. Acum aici ar trebui să am faza în partea stângă și voi controla cu șurubența de control. Este fază, se vede. Da, se vede, am faza acolo. Aici este nulul. Nu este nimic. Și în mijloc este împământarea. Firele de conductor se văd acolo în spate. Voi monta capacul cu rama și totul este pregătit de exploatare. Așa se montează priza simplă sub tencuială. Acesta a fost videoclipul. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc numai bine, să auzim de bine, o zi bună, la revedere!